Seria Regăsirea puterii interioare, reconectarea cu sinele viitor, versiunea ta vindecată care te cheamă. Episodul 3, alegerea vibrațională, versiunea pe care o hrănești cu fiecare pas. Există două versiuni ale tale care trăiesc simultan în tine, cea de acum și cea care ai putea fi. Ele nu sunt separate în timp, ci în vibrație. Una trăiește în frică, în îndoială, în amânare, în traumele pe care încă le porți ca pe o manta moștenită. Cealaltă trăiește în liniște, în claritate, în curaj, într-o versiune a existenței tale care pare mai ușoară, mai așezată, mai adevărată. Și între cele două există un punct de răspundere, alegerea vibrațională. Nu te transformi prin decizii mari, dramatice, ci prin alegeri mici și repetate, care ridică sau coboară vibrația ta interioară. Alegerea vibrațională începe cu ceva simplu, cu cine vorbești, ce accepti, ce tolerezi, cât spui adevărul, ce ignori din tine, ce evaluezi ca normal, deși îți rănește sufletul, ce renunți să porți în tăcere, ce îți permiți să visezi. Fiecare dintre aceste gesturi îți desenează destinul energetic. În fiecare zi, fără să-ți dai seama, hrănești una dintre versiunile tale, versiunea fricii sau versiunea vindecată. Când te agăzi de cineva care nu te vede, îți hrănești versiunea mică. Când spui nu din respect pentru tine, îți hrănești versiunea matură. Când taci ca să nu deranjezi, hrănești identitatea veche. Când îți exprimi adevărul, îți hrănești viitorul. Când alegi confortul toxic, hrănești rană. Când alegi evoluția, hrănești curajul. Viața ta nu se schimbă când ceva din exterior se modifică. Viața ta se transformă când tu îți schimbi vibrația și începi să te aliniezi cu versiunile înalte ale propriei tale conștiințe. De aceea sinele tău viitor pare îndepărtat. Nu pentru că este în viitor, ci pentru că este la o vibrație pe care nu o alegi încă, în mod constant. Alegerea vibrațională înseamnă să observi ce versiunea ta hrănești prin gândurile tale, emoțiile tale, reacțiile tale, limitele tale, tăcerile tale, plecările tale, rămânerile tale. Înseamnă să întorci privirea înăuntru și să întrebi: acest gest mă apropie de cine sunt cu adevărat sau mă îndepărtează? Sinele tău viitor nu vine la tine. Tu mergi către el, prin vibrațiile pe care le alegi în fiecare clip. Și vine un moment în care realizezi că nu mai vrei să-ți hrănești rănile, că nu mai vrei să te micșorezi, că nu mai vrei să repeți cicluri, că nu mai vrei să trăiești într-o versiune mică a unei vieți care își cere să devii mare. Atunci, în acel moment, alegerea vibrațională devine naturală. Începi să alegi versiunea ta vindecată până când ea devine, încet, încet, singura versiune reală a ta. Nu pentru că ai devenit altcineva, ci pentru că ai renunțat să fii ceva ce nu ți-a aparținut niciodată.